Bună ziua, frumoși mei gemeni! Bine, ne revedem, dragii mei, după 2 săptămâni în care am lipsit. Am fost și eu în concediu, m-am deconectat un pic de la job, de la tot ceea ce făceam în fiecare zi. M-am odihnit, m-am întors cu energie, grasă și frumoasă, cum se spune. Am mai luat câteva kilograme în plus, ca întotdeauna trebuie să luăm kilograme în plus în vacanță. Și mă întorc în acest context în care vreau să începeți să vedeți și voi cărțile. M-am străduit să schimb acest aspect, să nu rămâneți doar să mă vedeți pe mine, să-mi vedeți fața, ci să puteți vedea și cărțile. Astăzi vom face etalarea lunii septembrie, da, pentru că deja ne apropiem de luna septembrie și e bine de știut dinainte ce vor cărțile să ne nu știu, să ne arate pentru voi. Așa că începem etalarea lunii septembrie, valabilă bineînțeles pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în Gemeni. Sper că ați petrecut și voi o vacanță frumoasă, liniștită, relaxantă și v-ați bucurat de familia voastră și să începem în forță, da, cu toții și cu energie, un nou ciclu, dacă vreți, al vieții noastre. Energia ta în luna septembrie este, wow, soarele. Foarte frumos. Energia soarelui ne arată faptul că în luna septembrie te vei simți încrezător, optimist, deschis, comunicativ, vei fi învăluit într-o energie, hai să nu o numim neapărat de fericire, însă pe acolo bate, după cum vedem. Pentru alții dintre voi, atenție, pentru că soarele ne arată și partea noastră egoică, reprezintă ego-ul nostru, da? Încercați să-l țineți în frâu în cazul în care vă regăsiți în acest context. Hai să vedem situația. Împărăteasa, wow, dragii mei și dragele mele, gemene, avem o situație, hai să spunem așa, sau luna septembrie se arată ca fiind o lună de împlinire, nu știu dacă neapărat de abundență, fericire, Doamne ajută să fie, de ce nu, însă aici vedem o deschidere, o încredere, o putere personală destul de mare, aș spune, pentru foarte mulți dintre voi. Hai să vedem cu ce vine Doamna Împărăteasă. 9 de monede, foarte tare. Wow! Domnul Diavol și Doamna Regină de monede. Aș spune că pentru femeile gemeni, luna septembrie este o lună în care ele vor putea să se descătușeze sau să scape, dacă vreți, da? Să rupă anumite energii toxice care le țin captive într-un comportament urât, aș spune. Dacă până acum ați avut, nu știu, pentru că aici e despre voi, eu de-aia spun că nu se referă la o situație cu altcineva, ci se referă la tine. Că ești femeie, că ești bărbat, mi-e indiferent. Da? Hai să vorbim la nivel general, să nu mai zic dacă ești femeie, dacă ești bărbat. Aici, toți cei care vă regăsiți în faptul că până acum ați avut un comportament destructiv, autodestructiv, de ce nu, toxic față de cei din jurul vostru, în luna septembrie, probabil că vei vedea cu soarele, da, pentru că de aia este energia ta, vei vedea, soarele ne arată lumină sau ne pune în lumină o anume situație, un comportament. Vorbim despre faptul că dacă eu văd, abia acum încep să văd cât de destructiv a fost felul meu de a fi, comportamentul meu, modul în care spuneam lucrurile, mă eliberez de el. Va avea loc o eliberare. Va avea loc o punere în scenă a unui geamăn diferit. Pentru că acest geamăn își va vedea partea negativă care are legătură cu ego-ul destructiv
sau cu generozitatea destructivă. Acea imagine sau acel comportament a mamei răniților care face mult mai mult rău decât bine, atât ție cât și celor din jurul tău. Este foarte ok să fim persoane bune, blânde, generoase, atente, nutritive, da, protectoare și așa mai departe. Însă, când este în exces, devine toxic. În momentul în care tu vei pune cu adevărat preț pe ceea ce ești, pe ceea ce oferi, dar acel preț corect, acel preț în care tu să te uiți la tine și să spui: știu cine sunt, știu că sunt o persoană generoasă, după cum am spus, știu că sunt o persoană independentă, știu că nu am nevoie de nimeni să-mi spună cât sunt de frumos sau frumoasă sau cât sunt de valoroasă și așa mai departe. Știu cât sunt de generoasă, însă știu și cât de mult rău poate să facă generozitatea mea. Adică, în momentul în care te bagi cu sila în viața altuia, să-l ajuți, să îi rezolvi viața, să habar n-am, cu atât de mult arăți această parte egoică despre care vorbeam, această parte de eu, întotdeauna vorbim despre noi așa, la cât de bine am făcut eu în viața asta, întotdeauna mie mi s-a întors rău. Ei bine, aici e vorba despre, ok, click, se face click-ul și geamanul își dă seama că acest comportament nu a fost sănătos nici pentru el, nici pentru cei din jur. Da? Și aici e ca și cum devii acea persoană echilibrată într-un mod sănătos, adică generoasă în același timp, însă generoasă într-un mod curat, nu într-un mod murdar sau într-un mod toxic. Da? Nu vei mai face nimic pentru nimeni ca să-ți fie valorat efortul pe care tu l-ai făcut sau munca pe care tu ai depus-o. Da. E un proces intern, aș spune, pentru unii dintre voi, care are legătură cu persoana voastră sau cu modul în care voi v-ați comportat până acum și cum vreți să vă comportați de acum înainte. E un mare click aici care se face. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre hai să spunem, o situație toxică între tine și o altă persoană. Poate fi vorba despre nu aș spune ceartă, discuție, ci e ceva toxic între tine și o persoană. Poate fi vorba despre mama ta, partenerul de viață, o prietenă, de ce nu, da, sau un prieten, în care tu trebuie să vezi din ce punct te-ai relaționat cu această persoană. De ce încă mai păstrezi legătura cu această persoană dacă relația e toxică? Da. Este nevoie de un soi de valorare sau de valorare, autovalorare, pardon, pe care trebuie să o faci. Dar e vorba despre, ok, eu știu cine sunt cu adevărat? Știu cine este cealaltă persoană cu adevărat? Pentru că aici avem persoane bune. Atât tu cât și cealaltă persoană sunteți persoane bune, blânde, habar n-am, generoase. Ce caută această situație între voi doi? De ce? De ce? Evaluați acest lucru. Trebuie să vedeți ce vă face încă să stați într-o conexiune toxică cu această persoană.
Și să nu încercați să demonstrați mai mult decât e necesar. Pentru că avem nevoie de echilibru. Avem nevoie de echilibru și diavolul arată o exagerare. Exagerare de, nu știu, de generozitate, exagerare de, nu știu, posesivitate, exagerare de, habar n-am, de gelozie, exagerare de minciună, manipulare. Cu diavolul putem să vorbim despre orice. Interese comune sau interese, eu am interesul meu să stau cu tine, tu ai interesul tău să stai cu mine, habar n-am. Pot fi multe lucruri de genul ăsta. Care este interesul? Atât tu cât și persoana cealaltă sunteți persoane independente, atât tu cât și cealaltă persoană sunteți persoane corecte, generoase și așa mai departe. De ce încă vă mai leagă această conexiune toxică? Ce vă mai leagă de cealaltă persoană? Care este dedesubtul relației voastre? Pentru că ceva e putred aici, cu diavolul. De ce nu vă vedeți fiecare dintre voi de pătrățica voastră, îmi vine să spun? De ce nu puneți preț pe voi, fiecare dintre voi? E nevoie să vă dezlegați de o persoană sau de o situație urâtă, toxică, putredă, manipulativă sau nu știu, numiți-o cum vreți voi, care are legătură cu o altă persoană. Asta este cea de-a doua variantă. În mintea ta, turnul, wow, o altă carte de iluminare, dragii mei. Aici e nevoie ca mulți dintre gemeni să vadă, e momentul să se vadă anumite lucruri care nu se mai pot susține. Avem caleașca și avem treiul de bâte. Caleașca, atât caleașca cât și treiul de bâte ne arată un obiectiv. Tu, în mintea ta conștientă, că am pus cartea invers. Care este viziunea ta în legătură cu această situație? Care este viziunea ta în legătură cu obiectivele comune? Da, avem aici doi cai. Trageți la aceeași căruță sau nu? Care este părerea ta? Pentru că aici, fiind partea ta conștientă, e ca și cum, da, eu mi-am format o părere despre persoana asta. Care este obiectivul tău de viitor? Pentru că unii dintre voi poate că ați ajuns la concluzia, din punct de vedere mental, că dacă există toxicitate, dacă există urât, dacă există putred și așa mai departe, concluzia voastră la nivel conștient este că trebuie să, nu știu, să puneți punct acelei relații, situații. Viziunea ta este una, hai să spunem, tranșantă. Cu turnul, întotdeauna când apare turnul, e ca și cum știu că nu se mai poate susține. Știu că vreau altceva pentru viitorul meu sau vreau să trăiesc altfel în viitor. Vreau să fie diferit. E doar o chestiune de observare. E doar o chestiune de a accepta, de a vedea de ce trebuie să scapi, fie că e la nivel personal, de un comportament toxic al tău, fie de acea persoană, de ieșirea din acea relație cu această persoană care relația poate că este foarte toxică. Da. E vorba despre iluminare. Ambele cărți ne vorbesc despre iluminare, despre acum văd cu adevărat, abia acum văd că nu se mai poate susține. Din punctul tău de vedere totul este terminat, totul este distrus, totul este gașcum, nu mai are rost. În subconștient, nebunul, deci tu ești pregătită de un nou capitol în viața ta. Ești foarte încrezătoare tu ca persoană, ai putere personală, însă ceva tot te mai ține legat. Poate unii dintre voi vă ține legat interesul material, de ce nu? Da? Deci unii dintre voi sunteți încă în această relație din
pentru că aveți interese materiale sau pentru că aveți o stabilitate, pentru că aveți un statut, pentru că aveți un habar n-am, nu știu. Da? Însă, atât din punct de vedere conștient, cu turnul, pentru tine relația e terminată, cât și din punct de vedere inconștient, dorința ta este de a ieși din această conexiune, din această relație. Tu ai altă... Punctul tău de vedere s-a schimbat. Obiectivele tale de viitor s-au schimbat. Însă încă stai acolo. Foarte interesant. Ce nu vezi încă? De ce încă nu e clar în sufletul tău? Pentru că în mintea ta e clar, dar în suflet nu. Ok, avem două cărți. 2 de spade, 4 de spade în subconștient. Aici e ca și cum te simți blocat, te simți legat de mâini și de picioare. Tu ai plecat și mâine, probabil, tu ai plecat, sau mă rog, ai luat-o pe un alt drum, chiar și mâine, însă există un blocaj. Mai ai nevoie de timp să mai meditezi, să vezi când este cel mai bine pentru tine să pornești pe o nouă cale. Deocamdată, probabil că unii dintre voi abia v-ați recuperat sau abia vă veți recupera în luna septembrie această putere sau valoare de sine. Abia acum veți începe să puneți cu adevărat preț pe voi. Și să vedeți că nu meritați să stați într-o situație chinuitoare sau într-o relație chinuitoare, da? Wow, foarte tare! Dragii mei, blocajele voastre sunt... sau frânele, sau numește-le cum vrei tu, sunt mentale. Poate e vorba despre frică. Frica de a-ți pierde acea stabilitate, acea, nu știu, stabilitate financiară, acel statut de persoană căsătorită sau, habar n-am, cu un renume, poate că, nu știu, ești măritată sau însurat cu, ce știu, uite, cu un medic sau cu un, nu știu, habar n-am, zic și eu, doamna soția doctorului nu știu care. E vorba aici despre un statut și atunci e complicat, da? Blocajul vine pe partea asta. Însă dorința ta este de a te elibera, dorința ta e de a pleca de acolo. Interesant. În trecut, 8 de monede. Unii dintre voi ați muncit mult, ați făcut eforturi să rămână, da? A existat o împăcare, nu știu dacă a fost neapărat împăcare de despărțire, nu aș spune. Ați încercat, ați făcut eforturi să trăiți sau să pară totuși că sunteți o familie fericită, că, nu știu, că s-au iertat, s-a trecut peste multe lucruri, nu știu, habar n-am, pot fi multe de spus aici, însă se vede că ați făcut eforturi să mențineți, să vă compromiteți cu relația, cu familia, în numele familiei, probabil, sau în numele relației ați făcut eforturi. Însă, nu cred că au funcționat. Niciun fel de efort pe care l-ai făcut, nu cred că a funcționat aici. Când vorbim despre relații, vreau să țineți cont că se poate citi viceversa. Poate aici celălalt a făcut eforturi, tu ești cel toxic, poate fi și asta, eu întotdeauna spun că se poate citi viceversa, da? În viitor, spânzuratul, poate că nu ar trebui să grăbești nimic, poate ar trebui să te mai gândești, ai timp sau dă-ți timp, 3 luni de zile de acum înainte, dă-ți timp să evaluezi, să vezi relația, să vezi problema, să vezi situația pe toate părțile sau din toate punctele de vedere, ca să poți să ajungi la iluminare, ca să poți să ajungi la concluzie într-un fel sau altul, da? Marele preot, wow! Da, aici e vorba despre familie, poate despre ce o să zică mama, ce o să zică tata, ce o să zică lumea, ce o să zică, habar n-am, bunicul, da?
De ce nu? Aici putem să vorbim și despre un ghid. Dă-ți timp, du-te la terapie sau duceți-vă la terapie împreună, dacă e cazul, da? Dacă nu e atât de toxic și atât de periculos și atât de urâtă relația voastră, mergeți, căutați, aveți timp la dispoziție, dați-vă timp 3 luni de zile să mergeți împreună la terapie de cuplu, de ce nu? Sau du-te tu individual la terapie dacă ai nevoie să rezolvi anumite probleme de ego, în cazul în care aici toxicul sau toxica ești tu. Da? Deci aici vorbim despre hai să ne trezim, pentru că vorbim despre dacă nu vezi, n-ai cum să rezolvi. Dacă nu te trezești, nu vei putea vedea care este adevărata toxicitate, dacă vine de la tine sau dacă vine de la celălalt. De-aia spun că este vorba despre a mă trezi. Luna septembrie, să nu uităm, am spus și la celelalte zodii, în luna septembrie, pe 7 mai exact, avem o eclipsă. Așadar, putem să vorbim despre iluminare. Se dă vălul jos de pe ochii noștri și vom vedea ce n-am putut să vedem până acum. Vorbim despre 3 luni de zile pe care le ai la dispoziție să rezolvi sau să vezi. Gândește-te dacă nu cumva este vorba despre tradiție, despre faptul că ok, m-am măritat, m-am însurat, fie cum o fi relația, dacă am un statut, am un nume, am o poziție socială, sau pur și simplu, Doamne, mi-am pus pirostrile pe cap, asta este până la moarte, aici rămân. Nu mai trăim în secolul XV. Încercați să vedeți dacă nu cumva acest cerc vicios cu diavolul, acest compromis toxic pe care îl faceți este din cauza concepțiilor sau preconcepțiilor învechite. Schimbați-vă chipul ca să puteți să deveniți persoana care, am spus la început aici că vorbim despre persoane independente care se valorează pe ele însele, însă dacă aici vorbim despre mă valorez doar pentru că doar din punct de vedere egoic, da? Nu e ok, trebuie să fie o valorare curată și reală, da? Încearcă să vezi ce se întâmplă în interiorul tău. Ce blocaje ai? De ce stai? Care e interesul? Pentru că tu vrei să pleci, însă ceva te ține pe loc. Provocarea. Lumea. Ești provocat să termini acest circ, să închizi acest ciclu. Nu e vorba de circ, da, a fost un cuvânt urât din partea mea, îmi cer iertare. Nu e vorba de circ, pentru că aici nu e vorba despre scandal, nu e vorba despre... Este vorba despre cei care nu vreți, din punct de vedere egoic, nu vreți să aveți nicio pată pe, pe imaginea voastră. Însă n-ai cum să ieși basma curată atâta timp cât ai stat din interes, de exemplu. Aici e vorba despre, ok, ești provocat să termini ceva. Ori să termini relația, ori să termini comportamentul toxic, ori să termini imaginea asta egoică, ori să termini ca să te duci, ori să te duci la terapie. Deci e nevoie de un alt drum, un alt ciclu. Da. Nu neapărat e vorba despre despărțire, atenție mare, nu luați mesajele mot-a-mo. Trebuie neapărat să mă despart. Nu, dacă aici e vorba despre circul despre care vorbeam, dacă aici e vorba despre violență, despre minciună, despre manipulare, despre habar n-am, teroare, despre trăiești lângă o persoană care, nu știu, te ține sub cheie, posesivă, geloasă, manipulatoare, controlatoare, numește-o cum vrei tu, atunci da, eu nu pot spune decât du-te odată, fugi, du-te, pune preț pe tine și pleacă de lângă persoana asta. Hai să vedem. Provocarea este să închei un capitol. Voi știți care este treaba aici cu diavolul la fiecare dintre voi. Avem steaua și avem 7 de monede. Poate unii dintre voi
ar trebui să închideți capitolul ăsta de stat și mie vine să spun, nu știu ce am aici, de ce simt chestiile astea. Să încetați să mai stați așa, să pică pară mălăiață, să văd dacă viața mi se schimbă într-un fel. Pentru că aici avem așteptări. Tu ce aștepți de fapt? Aștepți să ce? Să te vindeci? Aștepți ca celălalt să te vindece? Aștepți ca celălalt să facă minuni? Aștepți așa optimistul etern care stă și zice eu am speranță, speranța moare ultima, o să se rezolve, o să nu știu ce. Da, avem 3 cărți pozitive aici, însă când apar în contextul ăsta, în combinația asta, speranță, împăcare, sinceritate, nu știu, habar n-am ce să mai zic, vindecare am zis? Nu. Însă, din punct de vedere al stau așa și aștept. Stau să se coacă speranța, stau să se coacă rodul, stau să pice. Da? Nu. Pentru că provocarea este ca tu să devii conștient că nimic și nimeni nu-ți va schimba viața dacă tu nu iei atitudine. Dacă tu nu închei odată pentru totdeauna ideea asta de așteptări, ideea asta de lasă că timpul le rezolvă pe toate, ideea de habar n-am, nu știu, o să fie bine, eternul optimist, atenție aici, mare grijă cu cei care sunteți așa foarte eternul optimist, însă trăiți într-o relație extrem de toxică. Poate că voi aveți nevoie să mergeți la terapie, dragii mei. Aici e vorba despre nu mai sta și aștepta, du-te și fă-te bine, du-te și caută vindecare, caută echilibru, caută tu să te pui pe picioare, caută tu să fii o persoană integră, caută tu să fii o persoană care se valorează. Fă ceva, nu sta, nu mai sta, degeaba. Nu neapărat, insist, se spune divorțați sau despărțiți-vă, nu, nu. Caută tu să fii cel care face sau investește în propria persoană, să se facă bine ea, da? Surpriza, 10 de monede, foarte tare. Avem 10 de monede în trecut, avem 10 de monede ca surpriză. Familia aici, spânzuratul din nou. Dragii mei, ia uite, 7 de spade. Aici e vorba despre, ok, surpriza este sau vine din partea acestei nevoi de siguranță sau acestei stabilități materiale sau... Aici e ca și cum, ok, dacă tu te trezești, îți dai seama ce se întâmplă, care-i treaba, care-i situația și poate inclusiv familia ta, dacă vii dintr-o familie tradițională în care mama și tata au stat și au trăit toxic, că asta e, aveau pirostrile pe cap și tu ai aceeași concepție, mi se pare ciudat pentru un geamăn, însă aici vorbim despre dacă, surpriză, surpriză, familia vine și îți spune același lucru, îți spune nu ai ce să faci acum, ai făcut-o, ești în relația asta, nu-ți rămâne altceva decât să taci să înghiți. Ca și cum aici se spune, tu ai știut cu cine te măriți sau cu cine te, da? Ai știut. De ce nu te-ai gândit mai bine înainte? Aici ca și cum, surpriză, surpriză, familia vine și scoate ochii așa și zice, acum te-ai găsit tu să divorțezi sau, nu știu, te gândești că vai ce persoană toxică am lângă mine? Până acum de ce nu te-ai gândit aici cumva?
Nu știu dacă este ok sau dacă este pur și simplu, atenție, poate atenta la autosabotaj, să te autosabotezi în continuare. Indiferent ce vine familia să-ți spună, mie asta îmi vine acum ca mesaj. Indiferent ce spun cei din jurul tău, că e mama, tata, nu contează, vecinul, tu evaluează bine ce-ți spune și fii tu mai egoist. Încearcă să te gândești, băi, ok, stai puțin, că eu știu. Acum am început și eu să văd, domne, că până acum am fost orb, cumva. Am trăit cu speranță, m-am gândit că aia. Acum văd ce tip de relație sau ce se întâmplă cu celălalt sau cum e celălalt sau habar n-am ce ai văzut tu sau ce vei vedea. Ideea este dacă tu acum începi să vezi, trebuie să vezi și faptul că te-ai autosabotat până acum. E ca și cum ai avut oportunitatea, nu știu de ce simt și mesajul ăsta pentru alții dintre voi, ați avut oportunitatea să ați avut oportunitatea să vă faceți, să vă formați o altă familie sau poate, nu știu, ați cunoscut pe altcineva între timp, trăind în această relație toxică și nu, e ca și cum e în aer relația cealaltă și tu ai stat și ai pierdut timpul sabotând cealaltă relație, da? Deci, adică, ca să fim mai pe șleau așa, ai o relație în care încă ești, ai o căsnicie și ai avut o altă persoană în exterior, o amantă, un amant, nu contează, cu care era relația ok între voi, nu era nimic toxic. Însă ai refuzat, ți-ai autosabotat, da, acea relație, alegând să rămâi în această relație actuală, indiferent că e vorba despre faptul că au fost interese, că e toxică, tu știi, da? Eu nu am de unde să știu, fiecare poveste e diferită. Însă aici e vorba despre, ok, surpriză, dintr-o dată, poate că unii dintre voi vă treziți și din acest somn, și ziceți, wow, acum îmi dau seama că mi-am autosabotat și relația cu cealaltă persoană, alegând să stau în relația asta. Da. Dar dacă o să stai, pentru că provocarea este ca tu să închizi ceva, un capitol, un comportament, un ceva. Dacă tu stai aici cu speranța că lasă că o să fie bine, lasă că o să recuperez, lasă că o să ne împăcăm, lasă că în timp, uite, peste un an de zile mă duc și caut persoana asta din nou și așa mai departe. Totul este minciună, nu-i minciună, tu te minți, te autosabotezi, da? Concluzia, Caleașca, pune-te la drum, aici e vorba despre, ok, tu ce vrei, tu ce viziune ai, tu ce vrei în următoarea perioadă sau pe viitor, tu ce vrei. Pentru că se presupune că te trezești în luna septembrie. Concluzia este, pune-te la drum către acest viitor pe care ți-l dorești. Wow! Hai să vedem cu ce vine Caleașca. 6 de cupe, trecutul și regina de spade. Dragii mei, concluzia este că tu n-ai cum să o... Până nu recunoști, până nu accepti ideea că tu trebuie să rupi cu trecutul ăsta, nu vei vedea niciun fel de evoluție, nu vei vedea niciun fel de avans, nu vei vedea niciun fel de mișcare. Nimic nu se va schimba cumva în viața ta. Situația va fi aceeași. Pot să spun că regina de spade este figura celui care divorțează sau a celui care vrea să divorțeze sau este figura divorțatului direct.
Poate că unii dintre voi, această concluzie vrea să ne spună că da, cea mai bună variantă, mai ales pentru cei care trăiți într-o relație toxică sau lângă o persoană toxică, manipulatoare, controlatoare, egoistă și așa mai departe, cea mai bună variantă probabil este să porniți la drum și să băgați actele de divorț, indiferent câți ani de căsnicie aveți. Da, nu pot să spun altceva. Când s-a instalat toxicitatea, când tu până acum n-ai văzut de ce ai rămas în relația asta, când tu până acum n-ai înțeles de ce te-ai mințit singur în legătură cu celălalt, când tu până acum, sau invers, da, poate etalarea asta e, pardon, nu fac părțuri, să știți. Avem un scaun care l-am distrus, că m-am îngrășat, ce să fac, am făcut fundul mare și pare că scârție, cred că trebuie să-i punem niște ulei de la, nu știu, în fine, de-aia mai vorbesc despre mine acum. Ce înseamnă diavolul ăsta pentru tine, între tine și această persoană? Dar dacă există varianta asta că poate etalarea e pentru partenerul tău, că poate tu ești la toxic incest, da? Tu știi. Aici, celui care trăiește lângă acel toxic, îi se cere, sau, mă rog, îi se cere. Varianta cea mai bună este să pună punct și să își urmeze calea viitorului pe care și-l dorește să-l trăiască, acel viitor luminos, fericit, în fericire, da, și așa mai departe. Nu pot să spun altceva, dragii mei, doar în cazul vostru este vorba despre a vă despărți. Pentru ceilalți care nu e vorba de o despărțire și e vorba doar de o trezire, mă trezesc ca să văd că sunt toxic sau că nu trebuie să ne mai legăm unul de altul, doar să stăm împreună pentru că avem un statut și așa mai departe. Aici e vorba despre, ok, trebuie clarificate multe lucruri din trecutul vostru, lucruri care probabil nu au fost decât spuse la nivel de acuzație. Tu ai făcut, tu n-ai făcut, habar n-am, nu știu, tot felul de reproșuri pe care ni le facem cu toții, da? Și aici ori tragem amândoi la aceeași căruță, ori ceva, la o concluzie trebuie să ajungem, da? Ceva trebuie făcut, ceva trebuie încheiat, începând cu luna septembrie. Poate că în septembrie doar se produce iluminarea aparte sau începând cu luna septembrie, ne dăm timp, Domne, ne dăm timp aici să evaluăm, să gândim, să vedem ce facem, cum facem, să vorbim, să nu mai stăm să așteptăm să dormim în papuci că tot o să fie bine sau că timpul o să le rezolve pe toate. Cam asta e ideea, foarte tare, wow, luna septembrie vine în forță pentru noi toți probabil, așa că, dragii mei, ce să zic, eu sper să fie valabil această etalare pentru 2 persoane, nu pentru mai mulți. Nu mai am altceva pentru voi, vă pupăcesc, ne vedem, dragii mei, în următoarea etalare sau material. Ceau!